tema emisiunii, viața lui Gogu. Viața lui Gogu. A cunoscut-o pe o fată, deci o fată cu numele... Nu pot să spun, că află lumea. Și apoi s-a despărțit de această fată și a cunoscut o fată pe numele... Nu pot să spun, că află lumea. Și nu e frumos din partea noastră, a televiziunii OTV. Acum suntem la Acces Direct și... Invitații. Invitații, da. Avem ca invitat la această discuție viața lui Gogu, la Acces Direct, Florentina și Oana și Gabriel. La Acces Direct. Hai mă, Popou. La Acces Direct. Da, vedeți, sunt logodită. Și punem senzațional viața lui Gogu cu această fată care amândoi nu știu. Vezi că scrie senzațional. Ai luat-o pe aia cu senzațional. Suntem în continuare la Acces Direct. Puteți și pune pe inimă. Suntem în continuare la Acces Direct. Cu Mădălin Ionescu. Cu Cioranu Dumitru Aurelian. Prietenii spun Dani. Și a venit și Gabriel, invitatul de urmă. Gabriel Fotu, nu? A venit El e avocatul. Luați loc, în platou, luați loc acolo. Îmi permite să mă duc să-mi termin jocul și Pe după aia revenim, da? Pe canapea. Da. Este doamna psiholog, nu? Da, doamna psiholog Gheorghe Oana, Margareta. Mirela Zivari. Așa. Cum zici tu și apoi mâncăm? Trebuie să vină și portătoarea de cuvânt Ali Berger Constanța. deocamdată Te-ai dat de gol că ești din Constanța. Florentina. Da. Deci suntem la Acces Direct în continuare, după cum se vede. Fă și tu pe Fernando de la Caransebeș. Acces Direct. Ia vezi, nu faci tu pe Fernando de la Caransebeș. Da, deci... Ia, încearcă să-l interpretezi la melodie și nu, domnul... Nu pot, că sunt în doliu. Aoleu. Deci această viață a băiatului ăstuia, Gogu, Zic cum îl cheamă. este îndurerată tare. Deci această poveste a acestui băiat este tare îndurerată și dureroasă pentru unul din voi. Deci cei care au probleme cu inima să nu se uite la această emisiune acum, pentru că s-ar putea să fie... Am revenit la... Da, sunt Cătălin Măruță, am revenit la Happy Hour Și mă doare... cu bunica porno. Și aici îl avem pe primarul porno. A plecat. Urmăriți-l. Acolo e primarul porno. Domnul primar, veniți încoace să schimbăm două cuvinte despre comuna dumneavoastră, Alexandru cel Bun, numărul 4. Alexandru cel Bun, numărul 4. Domnul primar. Cu Manica? Da. Ia dă-mi aia de... Deci, da, în comuna Alexandru cel Bun, acest primar dorește să deschidă un bordel porno pentru bărbații de acolo. Eu, din câte am înțeles de adânsul, el a fost însurat, i-a murit soția, dar în timpul căsătoriei ei cu soția decedată, a fost foarte curvat. A umblat cu femei, a umblat